Hei, salutare oameni buni și bine am găsit, bine v-am regăsit la un nou vlog de pe acest canal. Asta e cu sora mea. Salut! Azi facem challenge cu mâncare înghețată și mâncare normală. Ideea vine de la Bogdan IBM Family. Te pup! Ok, eu sunt primul. Întoarnă-te. Așa. Punem aceste două înghețatul și asta nu. Asta nu la mine. Gata. Care îl alegi? Ăsta sau ăsta? Asta, mică. Ăsta? Da. Ok, hai să vedem ce avem. Am murit. Haide, normalul! Aia e înghețat. Ce-i? Aia e înghețat. Asta ce-i? De la mine. Trebuie să facem. Avem aici. Uitați. E tare? E să ușor. Foarte. Vă cum mai e moale. Mamă! Ok. Facem numărul 2. Nu ești acum. Încă e, hai. Nu uita! Ok. Hai, vrei? Eu îl aleg pe ăsta. Sau normalul. Înghețatul! Ok. Mai mă. Nu poți să munci din alea și înghețate. Macaronin. Trebuie să munci, să vezi cum poți să munci. Ok, nu poate, nu merge. Deci nu merge, definitiv nu merge. Nu dăm din asta, Acum sunt eu, nu mai. Acum sunt eu, toarnă-te. Acum pun. O să pun aici. Normal o pun așa. Și asta o pun aici. Gata. Care o alegi? Asta. Iau. Folecta! Nu! Aia e înghețată. Mamă, Ok. ce bun! Deci, definitiv trebuie să încerc să o desfac cumva. Și nu merge, ai, nu pot. Așteaptă să mănânc. Prea tare congelat nu pot să mănânc. Trebuie să mănânc eu. Și amară. Iac. N-am da. Așa. Ok, pun acum acolo. Mai avem două lucruri, mai avem bounty și un pic de asta de cocos. Ok, hai. Tu ești. Întorn încolo. Da. Asta e pula mine. Aia moale pula mine. Și asta tare până cât. Hai. Eu îl aleg pe ăsta. Eu îl aleg pe ăsta. Ok, l-am la tare. Mamă, ce râs ai. A mea normal, aia e tare. Știi că mai avem bun și bun fel. E tare? Acum vin acolo. Acum sunt eu. Nu. Acum vin acolo. Toarnă-te. Asta e ultimul.
Să nici nu știu care sunt varietate. E gata. Care o aleg? Asta sau asta? Asta nu. Ok. Deci, le mai e moi. O să vezi cum e una tare. O să văd cum e la mare. Mare. Nu e chiar diferență mare. Ok. Atât vă și cu acest video. Dacă v-a plăcut să dați un like, un follow și apăsați pe clopoțel. Pa, pa! Ba, ba!